Elena Marin am cunoscut-o întâmplător. Când am fost în vizită, împreună cu soția, la o prietenă de ei din satul Cosmina de Jos, județul Prahova. Curte mare, cu multe acareturi și cu vița de vie înșirată pe garduri și încărcată de roadele toamnei. Locuiește într-o casă nouă, modernă, împrejmuită de grădini frumos amenajate, cu pomi fructiferi, legume și flori, multe flori. Când am făcut cunoștință, era înținută de roboteală prin gospodărie. Cum aș fi putut bănui că am în față o talentată pictoriță autodidactă de la țară? Fără a-i cere încuvințarea, fiica ei m-a condus în atelierul artistei pentru a-i vedea lucrările. Pictură naivă, în care predomină motivele florale și care scot în evidență frumusețea culorilor așezate de artistă pe pânză. M-a impresionat albastrul din unele tablouri, o nuanță asemănătoare cu remarcabilul albastru de Voroneț sau cu cel obținut de meșterul Stan Ioan Pătraș pe crucile din celebrul cimitir de la Săpânța. Fără să-mi dau seama, aceste tablouri m-au dus cu gândul la personajele lui Henri Rousseau. Pierduta insula Dacalei în viziunea artistei. Recunoașteți cu siguranță monumentul lui Decebal de pe clisura Dunării. Prin geamul acestei veritabile săli de expoziție, o puteam zări în grădină pe doamna Elena Marin cercetându-și florile. După ce am dat un nou tur prin livadă și am umplut două sacoșe mari cu mere, am rugat-o pe artistă să-mi prezinte și atelierul. Iată-l! Trecând la confesiuni, am aflat că s-a născut în urmă cu 74 de ani în satul Balabancea din județul Tulcea. Mi-a făcut și o scurtă demonstrație, trasând o tușă scurtă eboșei de pe șevalet. Aceasta după ce am spusese că nu a urmat niciodată un curs de pictură. Tot ce știe, a învățat singură, ca o veritabilă autodidactă. Și o informație prețioasă. Pe 20 iulie 2019 a avut o expoziție personală la Muzeul Memorial Nichita Stănescu din Ploiești. Iar tablourile dânsei se vând bine. La finalul discuției mi-a dăruit un zâmbet.